Nu înțeleg de ce vă plac atât de mult videoclipurile cu oameni torturați, dar voi cereți și eu vă dau. Și totuși sunt tare curioasă dacă ați auzit până acum de acest caz. Salutare fan True Crime, azi e zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Azi nu numai că avem un caz True Crime, dar avem și bârfă, pentru că, Doamne iartă-mă, ce este în neregulă cu criminalii din ziua de astăzi. Bine, ce este în neregulă și cu criminalii de pe vremuri, ce e în neregulă cu toți criminalii din lumea asta. Astăzi vorbim despre tortura unui bărbat în toată firea. Din nou avem un caz despre care nu prea am auzit și nici măcar nu avem destule poze, dar până să ajungem la victimă, haideți să vorbim despre psihopata poveștii. Da, este o femeie. O avem pe Claire Nichols, ea s-a născut în 1981 în Portsmouth, UK. Dacă nu știți un lucru despre mine, este că eu m-am mutat recent în Brașov după 8 ani de locuit în Anglia, mai exact de locuit în Portsmouth. Să vă zic puțin despre copilăria ei, nu avem destule informații decât că a crescut într-o atmosferă extrem de toxică acasă. Mama ei s-a despărțit de tatăl ei de când era foarte mititică și la un moment dat Claire a și avut un tată vitreg, să spunem așa, iubitul mamei sale. Numele lui era Steven Martin. Au fost câțiva ani împreună, după care s-au despărțit, dar vă rog frumos, țineți-l minte pe Steven. Acum revenim, această atmosferă toxică acasă. Știm că era toxică, nu știm foarte multe detalii despre de ce era toxică, dar știm că psihopata poveștii, Claire, care pe vremea aia avea 15 ani, s-a mutat de acasă. Ce copil la vârsta de 15 ani se mută de acasă? Și unde s-a mutat la vârsta aia? Pentru că nu s-a dus la nicio rudă și nici nu poți să zici că la vârsta de 15 ani ai bani să te muți singur. Și plus, unde este responsabilitatea părinților? Claire își făcuse un iubit pe nume Malcolm. Atât știm despre el, nu avem o poză, nu știm ce vârstă avea, nici măcar nu știm numele de familie, știm doar că această fată s-a mutat împreună cu Malcolm. Eu o să presupun că acest băiat slash bărbat avea mai mult de 18 ani, pentru că de unde ai tu bani să întreții o fată de 15 ani și să se mai și mute la tine acasă? Până la vârsta de 18 ani, Claire locuiește cu acest bărbat ca după să se întâlnească cu un altul. Numele lui este John Peterson. S-au pus împreună. John era tot din Portsmouth și era un veteran din armată. Veteran, da, avea 46 de ani, Claire avea 18. Ascultăm și judecăm, ok? Cum adică tu ai 46 de ani și vezi o fată de 18 și zici, da, ea este femeia visurilor mele. Acum să vă zic puțin despre John ca să înțelegeți toată situația și de ce s-a pus împreună cu această fată de 18 ani. El avea antecedente penale pentru că a profitat de corpul unei fetițe de 12 ani. It makes sense de ce s-a pus împreună cu această fată de 18 ani și dacă vă puneți cumva întrebarea, da, Claire știa că John al nostru, cel de 46 de ani, avea antecedente penale, dar totuși în următorii 3 ani de zile cei doi au avut 3 copii împreună. În 3 ani de zile 3 urmași au avut treabă. Deci da, avem și copii implicați în acest caz. Îmi pare rău să vă zic, dar ei sunt mai implicați decât vă imaginați voi. Nu sunt niște copii random aruncați într-un colț. O să vedeți mai acuși la ce mă refer. Claire are 21 de ani, John are 49, au 3 copilași împreună și deși pare că săraca fată, Claire a noastră, este victima în această tragedie, dacă pot să o numesc așa, Claire era de fapt persoana malefică din această relație pentru că ea îl abuza pe John. Era foarte manipulatoare și îl controla în orice. Avea locația lui 24/7 și dacă cumva nu asculta de ea, îl bătea, îl zgărea, îi dădea cu pumnii în gură la propriu și dacă încerca să meargă la magazinul de pe colțul străzii să cumpere o pâine, să cumpere niște lapte, se ridica iadul pe pământ și automat venea bătut. Ajungem în 2003, dar au trecut 3 ani de zile în punctul ăsta și John s-a săturat să fie bătut zilnic și lăsând deoparte lucrul ăsta, el era îngrijorat pentru cei mici. Așa că a sunat serviciile sociale să o raporteze pe iubita lui de 21 de ani. Problema care este că John avea antecedente penale legate de o fetiță, ține minte, da. Și automat avem o fată de 21 de ani, 3 copii împreună. Tatăl acestor 3 copii este un bărbat de 49 cu antecedente penale. Cine îl crede că această fată îl abuzează? Nu serviciile sociale, bineînțeles, așa că ce fac ei? O sun pe Claire să îi spună că dacă nu se desparte de acest bărbat, îi va lua copiii de acasă. Eu nu înțeleg cum s-a ajuns în această situație, adică John îi sună pe cei de la serviciile sociale
și tot aceștia o sună pe Claire să îi spună că trebuie să se despartă de acest bărbat. Și ok, să zicem că înțelegem de ce au procedat în felul ăsta, dar dacă mă întrebați pe mine, cei mici trebuiau luați de la amândoi. Ok, nu credem un pedofil, dar nu o credem nici pe nebuna asta totuși. Ce face Claire? Își ia copiii, se desparte de John și se mută într-un alt oraș, Newcastle, ca să fiu mai specifică. Acolo ea se întâlnește cu următorul ei iubit. Numele lui este Steven Martin, da, același Steven care a fost împreună cu mama ei. Fostul ei tată vitreg. Steven avea 37 de ani, Claire avea 21 în punctul ăsta, 16 ani diferență. Nu mai zic nimic. Nu mai zic nimic. Un lucru pe care nu vi l-am zis despre Steven era că el era foarte ușor de controlat pentru că avea un IQ de 59. Cât înseamnă 59? Cât al unui copil de 7-10 ani. Și din nou, Claire era cea abuzivă și era cea care îl controla pe acest bărbat. Nu contează că omul ăsta, it's a fully grown man, ea îl controla și cum ajungea să îl șantajeze cu sex. Lui Steven îi plăcea să întrețină relații intime cu această femeie, relații intime puțin mai hardcore, să spunem așa, iar Claire se folosea de lucrul ăsta. Îl manipula, îl controla, îl abuza, îl bătea în continuare, dar se folosea de el prin a-l lăsa să se folosească de corpul ei. Are sens ce am zis? Cred că are sens ce am zis. Ei au stat împreună 2 ani de zile, ajungem în 2005. Claire are 23 de ani în punctul ăsta. Femeia asta este cu un an mai mică decât mine în această poveste și a trecut deja prin toată viața. Dar da, au trecut 2 ani de zile, cei doi s-au despărțit. Nu pot să vă zic de la ce s-au luat, dar important este că s-au despărțit. S-a despărțit de Steven și femeia asta intră într-o altă relație imediat. Nu știu cum să vă zic, asta este o opinie proprie, puteți să aveți total altă opinie, lăsați-o în comentarii dacă vreți, dar practic această femeie nu poate sta singură și de obicei în situații de genul când o persoană vrea în continuu să aibă o relație, este vorba de attachment issues, nu știu cum se zice în română, nu săriți pe mine, mulțumesc. Și practic aceste probleme, să spunem așa, țin de faptul că creierul acestei persoane vrea mereu să depindă de cineva. Însă, în cazul lui Claire, nu este vorba de attachment issues, este mai mult vorba despre faptul că ei îi place să controleze pe cineva în continuu. Următoarea ei victimă, dacă pot să numesc primii 2 bărbați victime, este un bărbat de 31 de ani pe nume Andrew Gardner. Andrew era un bărbat foarte liniștit și iubitor și avea un IQ destul de scăzut, dar asta nu l-a împiedicat să progreseze în viață. Și atunci când a văzut-o pe această fată de 23 de ani, cu 3 copii, cel mai mare din acești copii avea doar 6 anișori, Andrew a vrut să-și ia rolul de tată în serios și să aibă grijă de această familie. Andrew al nostru nu știa în ce se bagă, chiar nu știa și sincer îmi pare rău de tot de el, este victima principală a acestei povești. După ce cei doi încep această relație minunată, Andrew află că iubita lui mai are o soră. Vrei să știți cine era sora ei? Fosta lui Andrew. Da, Claire s-a pus împreună cu fostul mamei sale, acum s-a pus împreună cu fostul surorii sale. Ce mai urmează? Fratele ei să fie gay și să se pună împreună cu fostul lui? Trecăm peste. Din afară, această familie formată din 5 membri păreau că sunt o familie fericită, păreau că totul este roz, floricele, știți voi, el se duce la muncă, ea stă acasă, are grijă de copii, poate și-a o dădacă, poate și-a merge la muncă, dar nu, înăuntrul casei, Andrew devenise sclavul ei personal. El făcea curățenie, el făcea mâncare, el avea grijă de cei mici, iar ea era pupată în fund toată ziua. Să nu mai zic de faptul că Andrew mai și mergea la muncă. Și dacă cumva acest bărbat îndrăznea să lase un fir de praf în casă, ajungea să fie bătut și înjurat. Mereu îi se aducea aminte că este un leneș, că este un nimic, că nu aduce destui bani în casă și era denigrat și abuzat verbal la ordinea zilei. Pedepsele lui, eu să spunem pedepse, dar cu toții știm că este vorba de tortură. Pedepsele lui, pe lângă bătaie, era lăsat fără mâncare. Nu avea voie să mănânce absolut deloc. Ca să înțelegeți situația, contextul, Claire se punea la masă cu cei 3, da, cei 3 copilași mici și mâncau liniștiți, iar Andrew, nu numai că nu avea voie să stea la masă, era obligat să stea lângă masă pe jos și să se uite la ei cum mănâncă. Nu știu dacă ați pățit vreodată să aveți un câine, o pisică, un animal de companie și să stea sub masă când mănânci și să îi dai câte un
frumos pe ascuns, pentru că nu ne lăsau părinții, știți? Da, ați pățit vreodată lucrul ăsta? Ei bine, Andrew era cam în aceeași situație, doar că nici măcar acel os nu avea voie să-l primească. Iar acești copii erau efectiv în creștere. Cel mai mare avea în punctul ăsta 7 anișori. Claire, în loc să îi educe în viață, îi punea să învețe cum să îl denigreze pe tatăl lor vitreg. Și trebuie să înțelegeți că Andrew chiar și-a luat rolul de tată vitreg în serios și chiar avea grijă de cei mici. Îi iubea de parcă erau ai lui. Iar acești copilași învățau cum să îl înjure. Îi spuneau la fel că este un nimic, că nu merită absolut nimic în viața asta, nici măcar apa din toaletă. S-a ajuns atât de departe încât Andrew a început să fure mâncare din dulapuri și ce a făcut Claire, care era soluția? Să îi taie toate buzunarele de la pantaloni ca să nu mai poată să ascundă mâncare acolo. Și pentru că asta nu era de ajuns, Claire și-a luat o zi din viață ca să scoată toată mâncarea din dulapuri, să o cântărească și să facă o listă cu fiecare produs și cât cântărește el, ca să se asigure că Andrew n-a mâncat absolut nimic. Pe lângă acest tip de pedeapsă, Claire a mai și adăugat la listă faptul că nu îl lăsa să doarmă absolut deloc. Când omul ăsta a încercat să se culce, ea îl obliga să se ridice în picioare și să patruleze toată casa de dimineață până seară și de seară până la dimineață. Nu avea voie să aibă un telefon, nu avea voie să iasă din casă decât atunci când mergea la muncă și când lua copiii de la școală și era ținut prizonier. La un an după începutul relației, Andrew s-a decis să se ducă să își viziteze părinții. Știa că încalcă o regulă, pentru că da, una din reguli era să nu mai aibă niciun contact cu familia, dar totuși s-a riscat să fie pedepsit, să se ducă să își vadă părinții pe care nu i-a mai văzut de un an de zile. Când mama lui l-a văzut, a zis că Andrew arăta ca o umbră de om. Nici un pic de viață nu avea în el și era extrem de slab, de parcă nu mânca nimic niciodată. Când a intrat în casă, și-a dat jos papucii și era plin de beșici și vânătăi pe picioare, la cât era pus să patruleze, să facă curățenie, să fie un sclav pentru această femeie. Părinții lui au încercat să aibă o conversație cu el, să îi spună că trebuie să se despartă de această femeie și că nu e bine ceea ce face. Tot ce a cerut Andrew de la părinții lui era puțină mâncare și niște bani să se poată descurca pentru următoarele zile. Nu a stat prea mult acolo, știa că avea să intre în probleme dacă află iubita lui că a plecat de acasă, mai ales să își vadă părinții, așa că a plecat de acolo și asta era ultima dată când părinții lui aveau să îl vadă în viață. Ajungem în anul 2008, Andrew și Claire sunt de 3 ani de zile împreună, 3 ani de zile de când acest bărbat este ținut pe post de sclav și este torturat la ordinea zilei și ajungem în punctul în care cei 2 și cei 3 copii se mută într-un alt oraș pe nume Chilton. Problema este așa, cei 5 se mută, da? Însă Claire se decide că vrea să mai aducă încă 2 persoane să se mute în casă cu ei. Încă 2 bărbați, să fiu mai specifică. Prima persoană este fratele ei de 22 de ani pe nume Simon. Să spunem că este ceva normal ca fratele tău să se mute într-o casă cu tine, mai ales, nu știu dacă știți cum este situația din UK, de obicei mulți oameni stau în aceeași casă pentru că, virgulă, costul chiriei este destul de mare. Deci este ceva, să zicem, relativ normal ca acest băiat s-a mutat în casă cu sora lui. Un alt lucru interesant despre Simon era că era foarte ușor manipulat de sora lui și că toată viața aia a fost frică de ea. Nu înțeleg de ce s-a mutat în aceeași casă cu ea, dar trecând peste, a doua persoană care se mută în casă cu ei este, tobele vă rog, Steven Martin, fostul ei iubit și fostul iubit al mamei sale și fostul ei tată vitreg. Asta este și perioada în care Claire își cam dă seama că există o posibilitate ca Andrew să vrea să plece de lângă ea, pentru că de ce, Doamne iartă-mă, l-a adus pe fostul ei iubit în aceeași casă cu ei, așa că ar cam dori să o părăsească, însă Claire vine cu o minunată soluție, să rămână gravidă. Și a și rămas gravidă, da, în anul 2008 ea naște o fetiță și trebuie să înțelegeți că Andrew și-a cam pierdut cheful de viață, nu mai era nicio floare pe câmpia lui, e cumva expresia asta, nu cred că este, dar trecând peste, el intrase în depresie și în momentul în care s-a născut această fetiță, el și-a găsit rostul în viață, să spunem așa, și voia să supraviețuiască în continuare pentru această fetiță și bineînțeles că acum nu avea cum să se despartă de Claire. Bine, logic vorbind, avea cum să se despartă de ea, dar știți voi acea mentalitate de ok, acest copil trebuie să crească cu ambii părinți, nu putem să o luăm de la mama ei și să nu vă reamintesc de faptul că Steven avea un IQ destul de mic, deci era foarte ușor de manipulat. Acum, Steven și Simon
Simon. Ei erau manipulați la rândul lor de Claire, dar nu erau torturați ca Andrew, ei erau obligați să îl tortureze la rândul lor. Ok, acum înțelegem, ei sunt ușor de manipulat, dar totuși sunt doi adulți în toată firea și cumva când ei îl pedepseau pe Andrew, păreau că se distrează, păreau că o fac pentru propria lor satisfacție și nu pentru că Claire îi pune. Deci da, să zicem că sunt într-un fel sau altul victime, dar în același timp îi încadrăm la psihopații poveștii. Acum reluăm puțin ca să înțelegem tot contextul. O avem pe Claire, Doofenshmirtz, maleficul SRL, care este creierul acestei operațiuni, Andrew, care este torturat, Steven și Simon, care la fel își bat joc de el zilnic, și 4 copii mititei care sunt obligați să trăiască în această atmosferă. Cel mai mare avea 10 ani. A venit timpul să vorbim despre formele de pedepse pe care le suferea Andrew. În primul rând era obligat să fie spectator atunci când Claire și Steven întrețineau relații intime. De multe ori Steven și Claire întrețineau relații în timp ce îl loveau pe Andrew cu pumnii și cu picioarele. Îl lăsau pe jos pe jumătate inconștient ca după să își facă nebuniile lângă corpul lui. Era obligat să fie spectator acestei atrocități. Victima poveștii era mereu biciuită cu sărma de la perdea și cu prosoape ude. Corpul lui era constant plin de vânătăi și de leziuni. Ca să se asigure că Andrew nu poate fugi de acolo, au ajuns să îi ardă mâinile și picioarele cu o brichetă și să dea drumul la un radiator la maxim și să îl lipească de corpul lui până îi se topea pielea. Și pentru că asta nu era de ajuns, ei încercau mereu să găsească mereu noi metode prin care puteau să-l pedepsească pe acest bărbat, pentru că este un om bun de nimic, după cum spuneau ei, așa că l-au obligat să se dezbrace la fundul gol, să se pună în cadă, ca după să toarne apă clocotită peste el. Când Andrew avea marele tupeu să se plângă de dureri, Claire lua ojă și scria peste pielea lui plină de leziuni, de răni deschise, tot felul de cuvinte prin care să îl denigreze pe acest om. Scria pe el că este un prost, că este bun de nimic, că este o fetiță, că se plânge. Suntem în punctul în care Andrew nu poate nici măcar să stea în picioare. Să nu mai vorbim de faptul că nu putea să meargă, ok? Și oamenii mei încă încercau să găsească metode prin care îl puteau pedepsi. Ce se gândeau oamenii mei? Haideți să îl tatuăm. Bine, tatuat mult spus, luau orice obiect ascuțit și desenau în pielea lui. Ăla era divertismentul lor, ca să înțelegeți, și la un moment dat au ajuns să se joace X și 0 pe pielea lui. Și ca să nu lase mizerie în urmă de la toate lichidele care ieșeau din corpul lui, au pus niște ziare pe jos și îl obligau să doarmă acolo, să stea acolo 24 din 7. Bine, atunci când nu era obligat să fie sclavul lor, să facă curățenie, să facă mâncare și să facă tot ceea ce putea să facă. Bine, în punctul ăsta nici mai putea să stea în picioare. Mă gândesc că doar îl țineau acolo într-un colț și își băteau joc de el. Dacă aveați impresia că nu se putea mai rău de atât, Claire și-a învățat cei 3 copilași, că cea mică nu putea nici măcar să vorbească, cel mai mare avea 10 anișori, țin să vă reamintesc, erau obligați, erau învățați, de fapt mai mult pentru că la vârsta de 10 ani și măcar nu poți să faci diferența între bine și rău, erau învățați să îl denigreze verbal în continuare și să se joace la rândul lor X și 0 pe corpul tatălui lor vitreg. În loc ca acești copilași să învețe, să citească, să scrie, să râdă, să se joace, ei învățau cum să tortureze un om. Un lucru care m-a sfârșit în două, să vă zic sincer, era că Andrew și-a dat seama că el trebuia să iasă din această situație, însă el a rămas acolo pentru că încă spera să își poată crește fetița. El era acolo pur și simplu pentru că voia să fie alături de ea, chiar dacă nu putea nici măcar să scoată un sunet în acea casă fără să fie biciuit. Ajungem în 2009, Andrew a suferit de pe mâna lui Claire și a celorlalți 2 psihopați de 4 ani de zile. Ultimul an de zile a fost crunt pentru el. A ajuns să cântărească 57 de kilograme. Nu putea merge, suferea de malnutriție, deshidratare și avea coastele rupte. Acum să ne întoarcem la faptul că avea 57 de kilograme. Omul ăsta avea o înălțime de vreo 1,70 m, să spunem așa, și cântărea atâtea kilograme. Țin să vă spun că eu cântăresc 57 de kilograme și am 1,50 m.
omul ăsta era efectiv piele și os. Ajungem pe 13 martie 2009 și Claire i-a dat o ultimă bătaie lui Andrew. Steven și Simon s-au alăturat și cât timp victima era pe jos, ghemuită, se ruga ca totul să se oprească. Ultima lovitură pe care a primit-o el vreodată în viața asta era în momentul în care Claire l-a întors pe spate, efectiv l-a întors să stea pe jos întins și a început să sară cu picioarele pe pieptul lui. Andrew încă era în viață în punctul ăsta și cât plângea și suferea pe jos și se ținea de ultimele lui suflări, Steven și Claire s-au pus lângă corpul lui ca să întrețină relații intime. După asta s-au ridicat frumos, s-au șters, s-au curățat, ce Doamne iartă-mă au făcut și au plecat. L-au lăsat pe Andrew într-un colț pe jos. Era plin de lichide roșii, avea leziuni, avea rând deschise, era în ultimul hal. Și după câteva ore, Andrew a decedat pentru că s-a sufocat, având în vedere că avea 21 de coaste rupte care i-au găurit plămânii. 21 de coaste rupte. În caz că nu știți câte coaste are un om normal, 24. El avea 21 rupte. Au trecut câteva ore, dar cum v-am spus, Steven, Claire și Simon se întorc la Andrew și sunt surprinși când observă că nu mai respiră. Sunt surprinși când observă că nu mai respiră. Se panichează. Ok, ce facem? Omul ăsta chiar a murit? Nu pot să cred. După un an de zile de ne-am bătut joc de el, l-am rupt în două, efectiv l-am lăsat piele și os. Omul ăsta chiar a murit? Nu ne vine să credem. Ce facem? Ce facem acum? Cum scăpăm? Chiar erau convinși că ei vor găsi o scuză și vor scăpa basma curată. Care este soluția la ora 11 seara, după ce au stat și s-au gândit, au făcut un mare brainstorming, ok, cum scăpăm din această situație? Cei trei sună la urgențe să le spună speriați că Andrew s-a întors acasă și că a fost jefuit și atacat în plină stradă. Paramedicii ajung acasă și îl văd pe Andrew, îl văd pe jos în ultimul hal, cum am mai spus. O întreabă pe Claire, hei, acum cât timp a ajuns acasă? A ajuns acasă cu jumătate de oră și acum vreo câteva minute a căzut din picioare și a încetat să respire. Omul ăsta avea buzele albastre, era tot palid, era clar că el decedase cu câteva ore în urmă și bineînțeles că paramedicii anunță autoritățile și cei trei sunt duși la audieri. Aceeași poveste la audieri, Andrew a fost jefuit și atacat în plină stradă, n-au nimic de a face cu starea în care se află acest bărbat. Autopsia este făcută, avem leziuni, avem X și 0 gravat pe carnea lui, coaste rupte, plămâni, ficat, creier, toate aceste organe aveau câte o leziune. Nu mai zic de ce se mai întâmpla pe din afara corpului său. Era clar că Andrew a fost supus unor pedepse ani buni la rând. Ajungem la proces. Cea mai frustrantă chestie ever din toate cazurile, nu pot să înțeleg, dar toți trei s-au declarat nevinovați, bineînțeles. Claire a dat vina pe ceilalți doi, ceilalți doi au dat vina pe Claire. Procesul a fost un circ total. Când Simon a depus mărturie, a dat vina pe Claire, a spus, hei, știți, ea m-a pus să fac lucrurile astea, ea l-a lovit ultima, ea este cauza decesului său. Claire s-a ridicat în picioare, a început să urle, să dea din mâini și din picioare, au trebuit să amâne procesul de nenumărate ori, dar în sfârșit toți cei trei au fost găsiți vinovați. Problema este că niciunul nu părea afectat de situație, de faptul că ei au ajuns să ucidă un om, să îl tortureze atâta timp. Nu aveau pic de emoție, nu păreau să își asume absolut deloc, dar totuși au primit închisoare pe viață. Toți trei, da, dar haideți să vă iau puțin pe rând, pentru că oamenii mei au primit o închisoare pe viață, dar Claire a primit posibilitatea de eliberare condiționată după 32 de ani, Simon după 25 și Steven după 20 de ani. Ca să vă explic puțin, că m-ați mai întrebat în comentarii, practic închisoare pe viață cu posibilitatea de eliberare condiționată după 25 de ani, să iau ca exemplu, înseamnă că tu stai în închisoare timp de ăștia 25 de ani și după 25 de ani ai dreptul să faci apel. Acest apel poate fi refuzat și tu să rămâi în continuare în închisoare, dar există posibilități ca tu să nu rămâi în continuare. Deci acești 25 de ani sunt asigurați, restul nu se știe. Acum avem cei 4 copilași, să ținem minte că erau și niște copii în această situație. Fetița cea mică a lui Andrew trebuie să crească fără tată și cu mama ei după gratii. Ceilalți 3 care au trecut prin această traumă puțin mai mult, mama lor la fel după gratii, iar tatăl lor, îl țineți minte, John Peterson, era la fel în închisoare în punctul ăsta după ce
ce a profitat de corpul unei fetițe de 5 anișori. Când credeam că acest caz nu putea fi din ce în ce mai frustrant, eu nu pot să... Nu duc. Mai ales cazul e din fucking 2009. Nu este atât de vechi. De ce avem cazuri? De ce nu în 2009? Astăzi, 2025, au trecut 16 ani de la crimă. Din câte am găsit, toți trei se află după gratii. Claire ar avea vreo 43 de ani în ziua de astăzi și țin să vă spun că de când este în închisoare s-a împrietenit cu Rose West. Nu știu de ce toate cazurile din UK, când avem femei criminale din UK, ajung să se împrietenească cu Rose West, pentru că, ce să vedeți, Rose West are un club de... cum se numește? Croșetat. Are un club de croșetat în închisoare și toate femeile se alătură și ei, BFFs. Da, dacă nu știți cine este Rose West, este cea care a îngropat vreo 10 oameni în curte, inclusiv pe fata ei. Atât a fost acest caz. Wow! Un caz extraordinar de frustrant, un caz extraordinar de tragic. Eu nu pot să înțeleg, atâta vă zic, nu mai pot să înțeleg ce se întâmplă în mintea unor oameni. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz. Din nou vreau să-mi cer scuze pentru că nu am avut destule poze. Nu găsim informații despre acest caz, foarte, foarte greu. Vi le las oricum în descriere. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Claire Nichols, iar până trauma viitoare, stay safe. Mă doare spatele, am impresia că nu mai așa am făcut-o cazul, nu știu de ce. Așa.